ce mai faci cu proiectele tale? Zim, ce proiecte ai acum? Da. Au început filmările la Săriți de pe Fix și în curând o să înceapă nebunia. E un sezon extraordinar. La fel de nebun, o să râdeți la fel de mult. Abia aștept să-l vedeți. Foarte multe surprize și vă uitați, da? Vă uitați. Și pe mine mă vedeți altfel. Adică mă vedeți mai puțin în cadru, ca mai puțin nas acum. Mă, dar cei de la Pro, uite, au acum ultimul sezon Clanul. Ei tot fac seriale pe bandă rulantă. Pe tine când te vedem într-un serial? Într-un serial cred că mă vedeți. Nu știu, acum de când mi-au zis că rolul meu ar fi într-un serial cu Pinocchio. Dar acum că mi-am schimbat și așa, nu știu dacă o să mai fiu. Că, știi, eram în rolul principal, dar acum... Ei, ea glumește că i-a arătat bine și înainte, lăsați. Da. Deocamdată Săriții și Doamne ajută cine știe să vină proiecte și tot felul de proiecte cinematice. Dacă aveți de gând, mă sunați, sunt acolo cu voi și accept. Dar te-ai vedea într-un rol de ăsta de fată rea, uite cum a fost în Clanul, o soție de interlop ceva? Eu mai mult îs pe comedie, eu o să fac lumea să râdă, nu prea mă văd în roluri serioase. Poate aș putea să fac, dar nu mă simt eu deocamdată suficient de matură profesional, cred că, dar dacă eu mai... ca să pot să... Băi, vreau în continuare să fac comedie. Las fierbinți! Da, un las fierbinți, adică nu simt roluri mai serioase, nu le simt eu. Înțeles, mulțumesc mult de tot. Te pup și cine, nu mai promit că nu mai fac. Deocamdată în următoarea lună nu mai fac. Deci chiar nu mai fac și v-am zis, dacă în continuare vreți să mă urmăriți și să spun părerea, Anisia Gafton Facebook, Instagram Anisia Gafton, că i-am apus. Nu eu, i-am apus să zic că e foarte curioasă de platformele mele să mă promovez. Dați like acolo. Dați like, o să vin cu surprize.